in un mondo che non ci vuole più. Il mio canto libero sei tu. Da, ne-am cunoscut într-o zi frumoasă de mai, pe malul mării la Roma. La prima vedere am rămas uimit. La prima vedere nu știam dacă îi plac așa de mult. A fost o dragoste la prima vedere, din partea mea, din partea ei mai puțin. Am făcut schimb de numere de telefon. După aia, eu am uitat să memorez numărul, m-a sunat el și de atunci am început să ținem legătura. Ne întâlneam în fiecare seară într-un porculeț, stăteam acolo până la 12 noaptea, plecam cu ultimul autobuz acasă. Totul a decurs bine, ne-am cunoscut, după 2 luni de zile ne-am mutat împreună. A fost frumos de la început. În 14 februarie m-a cerut în căsătorie, s-a pus în genunchi de față cu părinții mei, toți. Totul a fost planificat, n-a știut nimeni, am cerut-o de căsătorie de față cu 30 de persoane, emoții mari. Am acceptat, după aia ne-am făcut planurile de cununie și după cununie repede ne-am făcut planurile de nuntă. Si apre intorno a noi, al di là del limite degli occhi tuoi. Nasce il sentimento, nasce in mezzo al pianto e si innalza altissimo e va e vola sulle accuse della gente. A tutti i suoi retaggi indifferente, sorretto da un anelito d'amore, di vero amore. E in un mondo che liscio nero è, mentre respiravamo, tu e io, però la verità. Pietre un giorno
sono.